Poezia, datoria de om, de Vasile Levitski. Viețuiesc, pur și simplu trăiesc. O, ce mare minune mi-e dată, aventură de o singură dată, uimitorul triumf omenesc. Și sunt conștient că exist, sunt lut viu, dar nu sunt noroi. Fie viscole, soare sau ploi, nu contează, ori vesel, ori trist. Sunt bogat, chiar de-aș fi sărac. Tânăr sunt, chiar având zbăciuni. N-am o travă a demonicei uri, spun iubire și-n clipa când tac. Când mă arăt într-un strai mohorit, tot senin în păcate privirea. De mă trec, îmi e caldă mâhnirea, știu că trec și mi-ajunge atât. Iar dureri pe tarabă n-am scos, n-am coșmaruri spre ziua de mâine, de mă întunic, tot una rămâne, întunericul meu luminos. Sunt dator celorlalți să trăiesc, numai lutul la copăr nămeții, măreție nespusă a vieții, în eternul triumf omenesc.